Eu cred că din magazinul ăsta de aici ar putea să apară următorul Steve Jobs sau cine știe ce mare inventator în domeniul roboticii. Fiți atenți! Nu cred că există componentă pentru Raspberry Pi care să nu fie în magazinul ăsta. Șuruburi, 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 scule. Foarte tare. Asta este raiul instalatorilor aici. Numai conectori de alamă. Chestii care arată de bună calitate. Mai mult ca niciodată au început să se vândă din nou camerele foto compacte, iar băiatul ăsta cred că le are pe toate. Uite și tu ce aici. Incredibil. Nu am văzut niciodată atât de multe camere compacte într-un singur loc. Ia uite și tu. Și aici poți să-ți completezi colecția aia. Asta este cea mai... cred că una dintre ultimele consignații de echipament audio pe care le mai poți găsi. Mai știți reclama aia că dacă nu e la noi înseamnă că nu s-a inventat, o spunea un mare magazin de bricolaj sau altul care spunea că dacă găsești undeva de 2 ori mai ieftin diferența, o poveste din asta. E bine, niciunul dintre băieții ăștia nu au fost pe Apliu Street în Hong Kong. Sunt în cea mai mare piață de electronice de pe stradă pe care am văzut-o vreodată. Știu de ea de ceva vreme și astăzi sunt pentru prima dată aici. Am explorat un pic în ultima jumătate de oră, dar nu mă pot abține, trebuie să și filmez și să vă arăt ce nebunie am găsit. Pentru că eu cred că din magazinul ăsta de aici ar putea să apară următorul Steve Jobs sau cine știe ce mare inventator în domeniul roboticii. Fiți atenți! Asta este un magazin în care poți cumpăra mai degrabă componente electronice, dar și piese finite și am aici de la camere, ventilatoare, playere, șuruburi, tot felul de componente până la multe ecrane și piese pentru robotică. Și asta este zona cea mai tare care mi se pare mie aici, pentru că poți să vii să cumperi un robot gata făcut, care arată cam așa. Însă, și mai tare mi se pare zona de aici încolo, către spatele magazinului, pentru că aici ai componente pentru orice. Poți să combini pe Arduino și pe tot felul de sisteme de programare orice și au la componente și procesoare, până la, uite, plăci, pini, mini-ecrane. Practic, ăsta este un magazin din care poți să-ți iei toate piesele și să-ți faci propriul tău ceas, propriul tău telefon, propriul tău semafor, orice. Mă uitam pe aici, pe exemplu, mai devreme și aici erau tot felul de butoane, iar aici sunt componente tot pentru robotică, tot felul de capacitori, de ecrane pentru Raspberry Pi, afișaje cu LED, toate chestiile. Pe partea asta la altă însă am mai văzut o chestie și mai tare. Uite aici, spre exemplu, poți să-ți iei baterii de câte feluri vrei tu și după ce ți iei bateriile, poți să-ți iei de aici cutia și să-ți faci propriul tău powerbank de orice capacitate vrei tu. Chestia asta, $95, asta înseamnă vreo 60 de lei și plus bateriile de acolo și îți faci un mega powerbank. Acum, nu o să fie cel mai performant și nici cel mai safe, dar depinde dacă te pricepi. Așa, ziceam că am mai găsit tot felul de componente, spre exemplu, ăsta este un receptor de GPS pentru Raspberry Pi, ăsta este conector pentru PoE, Power over Network, dacă vrei să dai curent unui Raspberry Pi din rețea. Aici sunt numai componente de Raspberry Pi, inclusiv ecrane. Și o chestie care mi s-a părut foarte tare, au făcut un Raspberry Pi pentru audiofili. Poți să-i pui cameră, inclusiv cameră de 1 megapixel, toate componentele pământului. Nu cred că există componentă pentru Raspberry Pi care să nu fie în magazinul ăsta. Mai sunt o felul de cabluri și de chestii. Despre exemplu, mă întrebam eu dacă n-ar fi interesant să import și eu acest prelungitor de cablu USB-C, de la USB-C tată la USB-C mamă, sau aberația asta, un cablu elastic de USB-C, adaptare wireless, cabluri mufe și foarte mulți conectori de toate tipurile și butoane și întrerupătoare. Din nou, și mai multe cabluri, testere. Nu cred că este ceva pentru partea asta de electrice pe care să nu le găsești aici. Inclusiv ceva gadgeturi. Mai multe gadgeturi sunt pe stradă. Ce mi se pare că a avansat foarte tare este mai ales partea asta de ecrane mici pe care poți să le combini acum aproape ca niște piese de Lego. Și aici, spre exemplu, asta este 680, asta este echivalentul la $100.
Asta este, pe fiecare parte are ecran. Asta sunt gândite și pentru mașină, apropo. Mulți au început să și le pună prin mașină. Nu știu dacă e legal la noi, asta poți să-l pui invers. Și chestia asta de aici este 650 de lei. Deja am început să fac conversia în cap foarte repede. Alimentatoare, robotică, v-am arătat tot felul de chestii de rețelistică. Însă ăsta este doar unul dintre sutele de tarabe și magazine care sunt aici în piață. Pentru că fix lângă, apropo, ei au și un raft întreg numai de telefoane. Adică poți să ții telefoane zeci și zeci de modele în regim de consignație. Mai sunt altele expuse aici foarte ieftine. Dacă vrei un telefon ieftin, îl găsești aici. Dar dacă v-am spus de partea de bricolaj și de do-it-yourself, hai să vă arăt mai degrabă un magazin specializat în așa ceva, pentru că cel de lângă, pe o suprafață de doar niște zeci de metri pătrați, are mai multe chestii de bricolaj decât cred că am văzut vreodată. Numai spray-urile astea de WD-40 au nu știu câte variante, scule de mână, o să mai are și scule de mână foarte șmechere, tot felul de baterii sanitare, inclusiv cu filtrare, ca să-ți cureți apa dacă vine proastă din rețea. Partea stângă este numai cu scule. Beco, toate felurile, chestii care nu se mai prea găsesc prin toate magazinele zilele astea. Șuruburi, prinderi, șuruburi, scule, foarte tare. Asta este raiul instalatorilor aici, numai conectori de alamă, chestii care arată de bună calitate. Și nu numai, că nu trebuie să fie doar de bună calitate, trebuie să fie unele dintre ele și ieftine. Uite, spre exemplu, dacă ești în căutarea acelei roți pe care nu o mai găsești, bă, roata aia de la troller, e aici. E aici. Roata pe care tu ai pierdut-o pe aeroport acum 5 ani este aici, te așteaptă, trebuie doar să vii până la capătul lumii în Hong Kong, pe Appiu Street și să-ți iei. Ceea ce mi-aduce aminte că trebuie și mie una din astea. Și sunt sigur că o găsesc aici. Poți să-ți upgradezi, apropo, trollerul, poți să schimbi la cele mai multe trollere, poți să schimbi roțile și cele mai bune sunt alea din Japonia, care sunt duble așa, cu niște rulmenți foarte șmecheri care colisează mult mai bine. Multe dintre trollere pe care noi le avem abia alunecă săracele, de care să fie orice fel de carabină vrei. Pisicuțe, roți. Asta este un magazin specializat pe roți, orteze, echipament de sport, mănuși, chestii de bicicletă. Aici sunt numai de biciclete, fii atent. Ceea ce mi se pare interesant însă este că nu prea am văzut bicicliști în Hong Kong. Orașul este foarte aglomerat, dar uite că există și pentru ei așa ceva. Prin Asia am văzut foarte puțin bicicliști, mulți oameni merg pe scutere în alea electrice sau pe benzină, dar scuterele pe benzină încep să dispară ușor. Ce tare, cred că îmi trebuie o chestie din asta, să curăț niște țevi, ceva. Niște scripeți, niște furtunuri. Iar lanternele astea sunt peste tot, o să vă arăt, am văzut niște tarabe numai de așa ceva. Bun. Și acum, o imagine care să vă fie ușor de recunoscută la noi din obor. Din orice fel de obor, din orice oraș. Tana! Aici poți să găsești scule căzute, rătăcite, ajuns aici din întâmplare de pe nu știu ce șantier, de la toate mărcile. Chestiile alea seamănă cu Devalt, dar le spune Devon. Mai avem Makita. Astea sunt Bosch, dar am văzut și Boss. Uite, asta e Boss. Avem și Bosch, avem și Boss. Și avem ceva și pentru pescari, echipament pescăresc. Deși cred că la chestia asta, treaba asta cu echipamentul pescăresc, să pregătiți să pariez că românii sunt un pic mai bine echipați. Aici se mai pescuiește de ceva, dar golful este mai degrabă ocupat cu cargo, cu export-import, chestii de genul ăsta, nu cu pescuit. Și aici, camere de supraveghere, stații, uite, magazin numai de stații. Stații. Căruțurile astea foarte șmechere pentru mutat marfă, care se pliază. Sisteme de închidere, genți de scule profesionale. Eu în 4 variante pe niște camere de supraveghere de pe aici. Foarte tare. Spirale. Sau, uite o chestie tare. Asta este un căruț pentru persoane cu dizabilități electric, care se încarcă, bateria este în brațele alea
și poate fi controlat foarte ușor cu câteva comenzi simple. Ce-mi place este că este compact și poate fi și el la rândul lui pliat destul de ușor. Este gândit să poată fi pus și în mașină, din câte știu. Am mai văzut modelul ăsta. Asta este avantajul tehnologiei noi cu motoare brushless în fiecare roadă, ca să poată să și vireze destul de ușor. Aici e vândut la mâna a doua. This for sale? How much is it? 4,000? Ok. 4.000, asta înseamnă undeva la vreo... Cât vine? 500-600 de euro pentru un căruț de genul ăsta electric. S-ar putea să fie o chestie foarte utilă pentru cineva care are nevoie de mobilitate. Hai să vă arăt o chestie, să face pielea de găină. Nu știu dacă ați auzit, dar în ultima vreme revin foarte puternic la modă nebuniile astea. Mai mult ca niciodată au început să se vândă din nou camerele foto compacte, iar băiatul ăsta cred că le are pe toate. Uite și tu ce aici. Incredibil, nu am văzut niciodată atât de multe camere compacte într-un singur loc. Fantastic. Orice model îți poți imagina este aici. Orice model. Orice model. Vai, ce vechi este acest Sony. De pe vremea când se trăgea pe tot felul de carduri mini SD sau pe DVD, nici nu știu dacă mai găsești baterii pentru multe din ele. Unele dintre ele sunt și camere instant. De ce vedem un trend revenind pentru camerele astea? Pentru că le ține mult bateria și au început oamenii să învețe cât de ușor este să-ți transferi pozele de pe una în asta pe telefon. Unele dintre ele au funcții wireless, alea mai noi, sau prin cablu. Mai noi decât cu USB-C a devenit destul de ușor. Uite, spre exemplu, pentru multe dintre ele se vând și încărcătoare pentru baterii, dar bateriile trebuie să te avertizezi dacă cumperi. De foarte multe ori să fie greu să găsești replacement-uri, însă de pe AliExpress o să găsești. Cumperi mai multe, prețul lor de producție nu sare de $1-2. Dar important e ca aparatul să facă niște poze decente. Și n-am o recomandare în mod special, pentru că pur și simplu mi-e frică la câte văd aici. Stăteam și mă gândeam în timp ce exploram standul ăsta, că la câte camere sunt aici, oare de unde le procură pe toate? Care o fi sursa? O fi venind oamenii și își lasă aici camerele de care s-au plictisit prin toate sertarele din lumea asta, sau mai cad din câte un rucsac, din câte o geantă de la câte un turist, nu știu, nu pot să-mi dau seama. Din câte am auzit eu, oricum, criminalitatea este destul de mică și ținută bine sub control aici. Asta este ceea ce ne aduce aminte mai degrabă de un bazar și de pe la noi. Cam așa arată. Aici avem o chestie de făcut apă caldă acolo. De pe toată strada asta l-am găsit pe cel mai tare vânzător ever. Spuneți și voi dacă ați văzut ceva mai tare pe stradă, pentru că la televizor cred că am mai văzut. Țineți-vă bine, băiatul ăsta bate toate recordurile.油漬濕碎唔好講，燒燶到個布。睇住呢個火真係燒，開始燒到黃爛洗，見到燒黑咗，真係攞個火燒燶到個布，證明佢燶咗，證明佢熱咧，我哋就噴啲水落去，你見到佢出煙嘅，咁啊喳喳聲咧，咁啊燒黑咗個布。你用咩洗啊？你用嗰啲咩生粉啊？你用嗰啲咩萬潔靈啊？你用嗰啲咩生猛先生啊？嗰啲化學劑咧，咁晒落去就省唔到啊，洗唔到嘅。洗唔到嘅，嗱睇住咯喎，揾翻乾淨佢見唔見到？咁啊攞紙巾，攞條毛巾或者攞啲爛布咧，就咁攞一滴，記住加啲水係 Epsom water 嚇，咁你記住濃縮嘅，撩少少搽落去咯。皮膚唔使戴手套嘅，咁啊幾秒鐘咧，黑色咧係咪啊？阿屠夫話洗唔甩嘅污漬，佢慢慢逐漸咧黑色嗰啲，佢真係幫你分解咧，全部可以幫你洗出嚟，真係咁好嘢嘅。咁你屋企有時啲磚，多謝晒哥哥。咁啊記住屋企啲磚蠟或者冇變咗黃或者黑得嘅，多謝晒你。同埋你屋企咧磚蠟變咗黃或者黑，加啲水點少少，搽啲落去1萬1樽。嗰啲白英泥玻璃膠，多謝晒你㗎。同埋個地板啲小朋友咧推下單車電器梳化唔小心燙花咗，咁你摸落去棘手。磚嚟嘅，咁你買唔到佢，你用嗰啲咩沙粉啊？你用嗰啲咩萬潔靈、生猛先生，嗰啲係化學劑，啲化學劑洗咧，咁啊洗唔到嘅，省唔到嘅。漂唔甩嘅，嗱記住呢個牌子啊，應該係一個牌子啊，神奇嘅去污劑。咁啊攞紙巾攞條毛巾或者爛布咧，咁啊攞紙巾出力捽啦，寫力捽啦，大力捽啦，
沖唔到嘅，咁啊攞一滴好少茶落去，兩隻手指，嗱花咗啦，微細嘅裂縫車身嘅花痕咧，呢條嘅少少嘅啫，哇，真係冇咗嘅。咁你補咗啲縫拖地咧，係省輪出翻嚟咁好嘅。咁同埋開水，一茶羹開水噴落去眼鏡玻璃汽車度。咁啊哥哥抹玻璃眼鏡汽車用一用咧，咁啊攞少少搽咗落去玻璃眼鏡汽車，呢邊用水頭抹，呢邊用神奇去污劑抹，抹完一層 coating 嘅，有一層鍍膜可以咧防霧氣。啊巴明完做咗 facial 剃須唔使左抹右抹，眼鏡咧抹完唔再蒙咧，落雨咧水彈咗落個窗啊車嘅玻璃咧，閃翻落地，抹完就唔使兩日抹兩次。抽油煙機出面抹，裏邊啲液噴落去，洗啲波鞋鞋，手袋。Ziceți voi, dacă omul ăsta nu este cel mai tare vânzător din istorie, am mai trecut pe aici și am văzut rutina, este absolut genial ce reușește să facă. Sau oamenii lipiți, pe de o parte face demo, pe partea cealaltă face vânzarea, este tot timpul coadă la standul lui, vine cu $100, asta înseamnă 65 de lei, cutia aia de extra clean, cum îi zice el, pasta aia de curățat și cu o chestie care curăță orice. Și mă întreb de ce nu importă nimeni chestia asta. Este super mega tare, este unul dintre cele mai tari hituri din toată piața. Este coadă mereu la el, face o grămadă de bani, făcând demo într-una, vorbește fără să se oprească. Aici poți să-ți cumperi SIM pentru Japonia, SIM pentru toată regiunea. Iar aici, nu știu ce se vinde, să vedem ce se vinde, ce se vinde. 係幫你試埋嘅，你翻大陸用又得，你外國用又得，全部睇晒。足球又有，電影又有。嗱，你望下電視機，係 no photo 稅 Ok, no photo no photo, ok. 好啦，撳落去，記得 M-am prins ce face. Băiatul ăsta vinde o cutie de urmărit canale TV fără abonament. No photo, no photo. Dacă a zis băiatul, plecăm. Bun, aici mai avem și alte SIM-uri de niște zeci de giga, ia să vedem. Local data, 50 de giga pe 4G. Aici, din ce am văzut, am mai înfitinit un pic internetul și recomandarea mea este, am mai zis și în alte vloguri, este să-ți cumperi un SIM înainte să vii aici sau local de aici. Aș evita, însă, mare atenție, dacă vii în Hong Kong sau Macau sau Taiwan, nu o să-ți meargă SIM-ul și în mainland și invers, să-ți iei un SIM combinat. Iar dacă ajungi în mainland, ajută să-ți iei un SIM de aici, pentru că s-ar putea să-ți meargă în roaming acolo, dacă are funcție de roaming, și cu SIM-urile de Hong Kong poți să accesezi și WhatsApp și chestii de la noi. Hai să vă arăt foarte repede și niște camere, iarăși, chestii foarte clasice, old school și niște trepiede, chestii destul de ieftine. Iar o chestie care o să-ți ia ochii cu siguranță, bandă LED. Aici banda LED e forță, adică n-am văzut atâta bandă LED nicăieri. În China, spre exemplu, în Shenzhen este un mall, o clădire pe mai multe niveluri care vinde doar așa ceva. Ghirlande, beculețe, benzi LED. Cred că dacă îmi pun minte, aprovizionez magazinul pentru 200 de ani de aici. Ia uite, pe toate formele și toate dimensiunile. Și ce apreciez este că au început să apară tot mai mult și aceste benzi LED mai gălbuie. Asta este pe o temperatură de culoare mai blândă pentru ochi. Asta e bună pentru seară, asta e bună pentru zi. Vă încurajez să nu vă puneți lumină albastră acolo unde dormiți. Puneți-vă lumină caldă de genul ăsta. V-am mai povestit eu. Iar chestiile astea colorate, toate ghirlandele astea sunt frumoase și foarte decorative. Dar ia uite și tu ce e aici. Bandă LED colorată de toate felurile, beculețe. Practic aici poți să-ți faci la discount toată casa pom de iarnă. E incredibil. Toate nebunile, inclusiv afișaje. Pe măsură ce prețurile cad la banda LED, apropo, foarte importante, dimmerele astea și driverele, piesele astea au devenit cea mai scumpă piesă din toată componența, pentru că altfel riști ca LED-urile să nu-ți meargă bine sau să se întrerupă sau să flicăre. Însă, o chestie pe care am observat-o, stând de vorbă și cu arhitecții, spre exemplu, este că pe măsură ce LED-urile astea se ieftinesc atât de mult, oamenii încep să abuzeze de ele și în loc să avem câteva surse de iluminat în casă, acum avem lumină peste tot și există riscul. E clar deja că facem tot mai mulți dintre noi chestia asta, ne poluăm casa cu prea multă lumină. Seara nu ar trebui să avem atât de multe LED-uri și tocmai de aceea și eu mă abțin cu greu să nu pun toate LED-urile care îmi trec mie prin minte la Casa Bucnici 2, spre exemplu, unde lucrez acum. Dar dacă ești creativ, poți deja să-ți imaginezi orice. Și este, am uitat de pe stradă, într-un magazin care are, din nou, aproape orice vrei, poți să ajungi să-ți tapetezi pereții cu așa ceva, cu ecrane LED.
Și chestia asta, iarăși, încă o dată, este foarte cool. Problema este că dacă vei vrea să trăiești în spațiul ăla, o să fie destul de complicat pentru că o să te obosească destul de tare. Chestiile astea chiar îmi trebuie. Îmi trebuie niște spoturi de genul ăsta. Dacă știi cât de greu este cu furnizorii în perioada asta, sunt un pic obosit și stresat de toate negocierile cu toți cei care ne furnizează corpuri de iluminat, termene de livrare foarte întârziate, pentru niște chestii care au început să semene foarte tare între ele. Pur și simplu trebuie niște chestii de genul ăsta și din câte văd asta e chiar metalică, numai că merg cu LED-uri GU10 și eu vreau să fie cu dimming. Partea de dimare este o chestie mai complicată și mai scumpă la LED-uri. On-off face toată lumea. Dimarea depinde de driver și depinde și de conectivitate. Deci ziceam, drivere. Piesa asta este extrem de importantă și poate să ajungă să bâzie atunci când faci dimare. Nu abuza de iluminat, alege LED-urile de calitate, evită lumina rece acolo unde te odihnești și sfătuiește cu cineva care se pricepe înainte să dai banii. Ce mai avem aici? Mini freze, nivele, cabluri, role, mini camere de mașină. Ia uite un perete de scule. Scule de mână, șurubelnițe și toate felurile de mufe și de conectori pe care ți le poți imagina. A devenit ce în ce mai complicat și pentru noi. Uite și tu. Tub în ăsta pe care îl strânge la cald, cum îi spune, termocontractibil, pentru fire de toate dimensiunile și pe toate culorile. Iarăși, cei care promit că o să-ți dea orice, că găsește orice, nu au chestiile astea întotdeauna pe stoc, nu pe toate dimensiunile, nu pe toate culorile. Știu că am încercat. Așa, observ o chestie că la noi, spre exemplu, începem să pierdem cultura asta a magazinelor cu foarte multe chestii mici, mărunte, dar și de calitate. Că poți să mergi prin obor, poți să mergi la magazinul de bricolaj. Dacă vrei anumite chestii foarte specifice, trebuie să le cauți online și să-ți pierzi nopțile pentru a găsi acel cablu, acea mufă, acea chestie care să-ți repare un obiect la care ții și care încă mai are viață. Uite, piciorușe de cauciuc de toate dimensiunile alea pe care le-am rătăcit în știu câtă vreme. Toate tipurile de șurubele. Nu există șurubel, dimensiune de șurubel pe care să nu îl recuperezi. Deci, motorașe, arcuri, tot felul de chestii. Dispariția acestor magazine mi se pare o tragedie la noi, pentru că odată cu dispariția lor ajungem să facem și noi să participăm la obsolescența programată a companiilor care ne dau produse care apoi trebuie să ajungă la gunoi, pentru că nu le mai putem repara. Îmi place că într-un loc care își permite, cu oameni care au putere financiară, încă poți să-ți găsești piese și să-ți repari lucruri și să găsești și oamenii care să le faci. Parcă eram bun la chestia asta. Mi-am aminte că în România găseai pe cineva totdeauna să-ți repare ceva. Și că tot vorbeam despre handyman, Leatherman, foarte multe multitool-uri, Victorinox și inclusiv aparate de bărbierit. Apropo, astea de la Panasonic nu prea se mai găsesc pe la noi și sunt foarte bune. Noi mai găsim Philips și Brown, dar sunt unele noi de pe la Panasonic pe care le-am văzut în ultima vreme și n-am apucat să le testez la noi. Încă un perete cu scule. Aspiratoare. Nu știam că Works face așa ceva. Ce tare! Astea sunt sculele alea ca să găsești metalul sau lemnul prin pereți. Eu chiar acum să dau o gaură și o să-mi trebuiască așa ceva. Că vreau să-mi pun suportul de perete de perete la televizor și o să-mi trebuiască fix așa ceva ca să vreau să dau direct în CD-urile de la Gips Carton. Încă un magazin de corpuri de iluminat și uite o chestie. Au început să ieftinească foarte tare tot felul de benzi LED, însă cu toții tânjim după corpurile alea care arată ca niște neon lights și cred că le-am găsit. Mamă, ce lumine aici! Poți să-ți iei direct pentru magazin ceva gata făcut, alimentat direct de la o sursă. Acum, corpul astea de iluminat nu sunt high-end, dar din nou,
este atenționezi la temperatura de culoare. Cei mai mulți oameni când cumpără chestiile astea se duc după lumina asta albastră, că li se pare că arată bine, când de fapt tu ai nevoie de asta în casă. Știu că tot insist în legătură cu chestia asta, dacă rămâi cu un lucru după toată experiența asta, este nu mai cumpăra LED-uri cu lumină albastră. Cumpără cu lumină daylight, pentru zona de zi, de bucătărie, de baie poate, dar pentru zona de odihnă, candlelight, mai galbenă. Pentru că, să spun o chestie, să spun o șmecherie, LED-urile cu lumină mai galbenă sunt mai scumpe, de fapt. Sunt mai scump de produs. Lumina albastră este cea mai ieftină, LED-urile alea se produc în cea mai mare masă. Ca să le facă mai galbene, trebuie să le trateze în plus. Nici nu mai intru. Încă un magazin de scule. Hai că am văzut câte ceva. Hai să vedem ce mai vedem pe aici. Uite un magazin doar cu suporți de perete. Și de monitoare și de toate felurile. Iar chestiile astea pot fi foarte luminoase. Ei încă mai au antene de televiziune. Încă mai au semnal terestru. Sanitare. Ia uite cutiile de care vorbeam puțin mai devreme. Sunt tot felul de cutii de televiziune care să ocolească inclusiv firewall-ul și să poți vezi chestii din străinătate. Android TV, Google TV, Chillbox. 呢個就110嚟，1180，大灣區可用。有冇360嘅？都有。 Ce mai package reală. În China e destul de complicat cu firewall-ul. Aici, în Hong Kong, mai puțin. Dar problemele rămân. Există anumite probleme de conectivitate și de poziționare, spre exemplu, pe GPS, pe care le-am mai observat. Anumite servicii nu se deschid chiar bine. Google Maps nu mă poziționează întotdeauna perfect, dar măcar aici merge față de China. Față de China continentală, unde am avut probleme la centrul ăla de panda, unde mulțesc urși și panda. Doamne, cum a fost acolo, m-am rătăcit o grămadă. Așa, hai să mă arăt o chestie. Una dintre chestiile care au început să rupă foarte tare prin târgurile astea, am observat și pe aici, sunt foarte mulți magneți de toate dimensiunile. Sunt sigur că i-am mai văzut și online. Asta este atât de strong, spre exemplu, nu pot să le iau de aici. Dar am văzut o doamnă mai devreme care vindea magnet sub formă de bilă pe care puteai să te treci în mână. Hello, hello. Carcase de toate felurile, inclusiv, ia uite ce frumos, făcute de mână. La 36 de lei poți să-ți iei o chestie de genul să ți o târn de gât pentru telefon. Ce drăguț! 光滑玻璃貼特價20蚊，新舊型號都有。 Spre deosebire de China am mai observat o chestie, aici se acceptă și se încurajează cash-ul. În China nu am reușit să plătesc decât cu Alipay. O singură dată mi s-a cerut cash, dar nu aveam. Iar aici văd că toată lumea este mult mai deschisă, ba chiar dornică să facă tranzacțiile cash. De ce dimensiune vrei să fie lanterna ta? Ce fel de baterii mai cauți, de la care producător, toate sunt aici. SIM-uri. Ceva ce nu recomand niciodată este să ții ochelari de vedere din piață, pentru că ochii tăi nu sunt identici, nu sunt la fel. Am fost la niște controale la o doctoriță foarte tare, sărmâna doamna doctor Cozubaș, care m-a învățat niște chestii despre ochi și nu mai pun mâna în niciun caz pe ochelari din comerț, întotdeauna pentru vedere mă voi duce la un doctor. De ce sunt în piața asta aici? În primul rând pentru că am aflat că prețurile de aici sunt chiar mai bune decât la magazine. Ceea ce este o chestie surprinzătoare, pentru că mă așteptam să fie invers. Văd acest declin, spre exemplu, al multor centre comerciale, inclusiv aici în Hong Kong sunt magazine mari care au început să încetinească. Cel mai mare magazin de aici se numește Fortress. Ai auzit bine, Fortress este cel mai mare, este un fel de Altex Media Galaxy de-al lor, dar și ăla este în declin. Dacă te uiți la review-urile de pe internet, sunt mai slabe ale decât ale bazarului de pe stradă. Așa că dacă vrei să iei aici la Apliu Street, recomandarea mea este să vii cu metrou. E cea mai ieftină variantă și ai această stație, Sham Shui Po. Sham Shui Po este stația unde poți să ieși și de aici ești în mijlocul străzii Apliu, care dă stânga-dreapta în toate chestiile astea. Metrou e cea mai rapidă și cea mai sigură chestie, cea mai ieftină și din Hong Kong, nu doar din Hong Kong, că mai e și în alte locuri. Ce ziceam de bandele? Poți să-ți faci mai nou. Din benzile astea au ajuns atât de bune și atât de ieftine încât poți să-ți faci orice.
Ce ziceam de manufactură, de atenție la detalii, de oameni pricepuți. Aici poți găsi oameni care să-ți și repare sau să-ți facă chestii pe loc. Unele chestii de foarte multe ori sunt ultima etapă de asamblare se face aici după ce au venit de la fabrică. Uite că am găsit și mai multe lanterne. De care lanternă să fie? Trepiede, suporți, prinderi, carabe, bijuterii, bani vechi. Wow! Uite, Hong Kong and Shanghai Banking Corporation, $500. Ce tare! Asta este cel mai mare stand de magneți pe care l-am văzut vreodată. Zi-mi ce fel de magnet vrei, că l-am aici pentru tine. De care să fie? Ăștia sunt magneți de aia care poți să mergi la pescuit pe râu, cum am văzut că sunt canale pe YouTube, care pur și simplu dau cu magnetul prin apă și trag chestii. Dacă asta este inclusiv cu dublu adeziv. Ce șmecherie! Poți să-ți iei din asta la pac, îți stai bucată, îți lipești ceva și ți-o lipești pe mașină și ți-o dai jos. Probabil că ai mai văzut că o folosești și pe la noi șoferii de pe ride sharing. Toate dimensiunile. Eu, apropo, mi-am cumpărat niște cârlige de genul ăsta și le-am pus și pe afară, numai că oxidează puțin. Cârligele astea sunt bune ca să nu mai dau găuri când am mai fixat niște furtunuri. Iar asta e plăcuță metalică, spre exemplu, pe care poți să o lipești cu dublu adeziv dacă nu ai o suprafață pe care să-ți pui magnetul. Și așa scapi de dat gaură. Dar ăsta, spre exemplu, unele din astea pot fi foarte, foarte puternice. Să-i neodim. Sunt magneți din ăștia din pământuri rare care pot fi foarte puternici, însă cei mai tari sunt, că ziceam eu, hello, yes, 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 yes. Ăștia, astea și astea. Yes. Oh. Ah. Ah. Cea mai anti-stres chestie. Aproape că le-aș lua numai că după o să mă stresez cu ele pe la security. How much are these? How much? One? Ok, not bad. 10 lei? 10 lei o bilă de magnet, ok. Asta este... Oh, uite ce magnet mare. Cred că cu asta poți să tractezi o mașină. Este un neodim care e vândut cu 50 de lei. Ia uite unele și mai puternice. Big, big. Very strong. Thank you. Și aici doamna este specializată. Cred că sunt într-o afacere cu domnul de lângă pentru că ei sunt cei mai buni. Uite. Also magnet. Magnet? Ok. Poți să ții la rolă. Foarte șmecher. Magneții sunt magneții aceștia foarte buni. Thank you very much. Magneții aceștia foarte puternici sunt tot unul dintre efectele secundare pozitive ale dezvoltării mașinilor electrice, dacă o să vine să crede, și ale bateriilor de telefoane, pentru că magneții au venit odată cu toată tehnologia asta modernă pe care o folosim în domeniul electromobilității, pentru că ai nevoie de magneți din pământuri rare pentru motoarele astea de înaltă eficiență de pe mașini electrice. Fun fact. Uite, vezi ce ziceam? Zi-mi tu mie unde te duci să cumperi, exact pe ce dimensiune și ce culoare aveai tu nevoie, sau butonul ăla, sau conectorul ăla, sau... Uite, Mufe XLR. Adaptoare de priză, de toate felurile. Ia uite. Iarăși o chestie foarte tare. Nu știu cât dintre voi știți lanternele astea de la Nightcore, care pot fi foarte puternice, pentru care e destul de greu să găsești baterii de bună calitate pe stoc. Cam astea sunt prețurile în Hong Kong. Încă o dată împarți la 0,65 și afli prețul în lei. Practic asta e 60 de lei, asta e 3600 de mAh. Ce mă face să mă gândesc, să mai iau o lanternă. Niciodată n-ai destule lanterne. Mai ales că poți să iau de aici de la sursă una puternică. O chestie asta pe care să mi-o pun la breloc, să mi-o pun la chei. Trebuie să ai totdeauna la îndemână o lanternă. Noi bărbații știm chestia asta. Nu poți să pleci de acasă fără să ai o lanternă la tine. Ia uite și unele de lucru. Uite o frontală cu lupă. O frontală parcă mi-aș lua.
Sau niște lanterne astea mici. Radiouri portabile am văzut, dar televizoare nu prea am mai văzut în ultima vreme. Aici încă mai merg pentru că ei încă mai au televiziune terestră. La noi s-a cam scos chestia asta. Mai avem doar DVB-T, pe care mai merg doar posturile free-to-air, care nu mai sunt așa multe. Și asta este o chestie pe care noi în România am pierdut-o. Aș putea să fac un clip separat numai despre tragedia asta numită DVB-T, pentru că am fi putut să avem foarte multe posturi de televiziune și posturi de radio în digital pe wireless, fără să avem nevoie neapărat de internet sau de cablu. E o poveste veche care a fost omorâtă cu bună știință de niște băieți băgați prin niște instituții. Ia uite, Radu, nu doar box e chef. Uite și tu cum arată radiourile astea analogice de la Blaupunkt, Wayfarer. Cât de cool e asta. Și ceasuri cu pendulă. Hello. Yes. What are you working on? No. Just try this. You fix? No, just try this. This is just a tool. The hand remove. Okay. Where you come from? Romania. Romania. You know Romania? Romania. Romania. Da. Suppose you like this, come on. The hand in here. You use this Aha. to pick up. To pick up. Yeah. Okay. How old are you? 70. 70. Thank you. Okay, see you. Bye. Bye. Decât să stea la pensie, mai bine stă în piață, mai stă de vorbă cu oamenii și vinde ceasuri și mai și repare câte ceva și are niște scule cu care să facă chestia asta. Foarte tare omul. Și știe de România. Oare pensionarii noștri știu ceva despre Hong Kong? Trimite la acest clip, dă share acestui video ca să vadă cu ce se mai ocupă oamenii pe aici. Ia uite și tu. Și aici poți să-ți completezi colecția aia. Asta este cea mai... cred că una dintre ultimele consignații de echipament audio pe care le mai poți găsi. Asta este o chestie, asta este istorie. Ce vezi aici este pe cale de dispariție. Mă uit la chestia asta ca la niște animale pe cale de dispariție, vă spun sincer, pentru că e o tragedie ce se întâmplă cu trecerea la digital și cu toate sculele astea noi foarte complicate pe care nu le mai poți repara. Părinții noștri și bunicii noștri au ascultat muzică la așa ceva și chestiile astea se puteau repara la nesfârșit. Și multe dintre ele mai sunt de vânzare. Singura lor problemă este că nu sunt digitale și mai nou toată muzica este pe YouTube, pe Spotify, pe Tidal. Dar dacă mai ai CD-uri, benzi, magnetofoane și alte asemenea, pentru oamenii care au așa ceva, ăsta este locul. Chestiile astea încă au suflet. Apropo de chestia asta, m-am obținut să spun ceva în perioada cât a fost înmormântarea, dar eu l-am vizat acasă pe Silviu Prigoană pe vremea când trăia și mi-a arătat colecția lui de magnetofoane. Omul, puțin lume știe, era un audiofil înrăit și avea cea mai tare colecție de magnetofoane și benzi din România. Mi-a pus niște muzică, puteam să jur că se auzea peste calitatea de vinil, se auzea, CD-urile nu au atâta căldură, atâta viață cum aveau benzile lui Silviu Prigoană. Eu sper că familia lui are grijă de colecția de magnetofoane a lui Silviu Prigoană. Mi-ar plăcea să le mai ascult măcar o dată în viață. Omul era foarte tare la multe chestii, puțină lume l-a cunoscut cu adevărat. A fost un personaj ăsta destul de vorbăreț în public și când am fost eu, mă dusesem la el să iau interviu pentru cu totul altceva. Era destul de, să zicem așa, de direct în exprimare, dar el în timpul lui liber era foarte pasionat de tehnică și de tehnologie. Uite, flex tape. Faimoasa flex tape. That can instantly patch, bond, seal and repair. Aici suntem un pic mai spre prezent, dar și aici avem, uite, amplificatoare de la niște mărci de care n-am auzit.
amplificatoare pe partea asta de toate dimensiunile radiouri, dar un pic mai low cost. Dacă nu ai bani să-ți iei chestii de înaltă fidelitate vie aici, poți să-ți iei regim de consignație sau ceva mai vechi, sau să-ți iei analogice, sau să-ți iei sirenă dacă îți trebuie, sau tot felul de, uite, pick-up-uri. Asta este un Audio-Technica ATLP 60 XBT, cred că e variantă cu Bluetooth. Asta e un pic mai nou, 1300 de lei. Nu e chiar ieftin. Sunt unele pick-up-uri foarte bune la prețuri foarte mici la cei de la Avestor, de care v-am mai povestit. Ia uite, boxe profesionale. Și tot așa, boxe în regim de consignație și un frumos amplificator pe lămpi. Asta se vinde la $1000. Aproximativ $1000. Boxe Hyundai. N-am văzut pe la noi așa ceva. Pentru karaoke. Astea de prin localuri nave de karaoke, probabil, care nu mai există. Și ce drăguț, un mic templu aici. Uite, și mai multe amplificatoare pe lămpi. Uite, asta e pentru mașină. Dacă mașina ta e mai veche sau nu are CarPlay, poți să-ți pui așa ceva care are un Android și poți să-ți controlezi, să ai aplicațiile și camera pe un astfel de ecran în bord. Poți să pui ori în loc de oglindă, am văzut că unii o pun în loc de bord, așa poți să-ți faci retrofit la mașina ta dacă încă funcționează. Și am observat chestia asta aici, sunt mulți taximetriști care au trecut către mașinile mai noi de la Toyota, dar nici alea nu sunt foarte noi, însă mulți care sunt folosesc aceleași mașini de 15-20 de ani. Și înainte să judeci chestia asta, că am evitat să o fac și eu, să folosești o mașină atât de multă vreme este tot o chestie de sustenabilitate, pentru că mașina aia, dacă e atât de fiabilă și nu trebuie reparată, nu face altceva decât să-și reducă foarte mult amprenta de carbon pe toată durata vieții ei. De-aia cred foarte mult în reparabilitate, de-aia cred că sunt foarte multe lucruri bune care au fost făcute și care trebuie să funcționeze ani și ani de zile. Și inclusiv atunci când construiesc sau renovez, întotdeauna și eu aleg produsele de cea mai bună calitate și asta nu pentru că sună ca o lozincă, ca o chestie de marketing, ci pentru că pur și simplu așa este mai ieftin și mai sustenabil pe termen lung. Hai că deja înregistrez de ceva vreme. S-a strâns de un material destul de interesant, sper eu. Mă opresc că vine ploaia și cred că și piața se va încetini un pic. Și pe aici mai vin niște cicloni, anticiclon, se mai schimbă vremea. Dacă vrei să vii încă o dată în zona asta, recomandarea mea este să vii primăvara și toamna la noi. Aici nu există iarnă în sens clasic, sunt spre final de noiembrie și cel mai rău lucru care se poate întâmpla este să te ude ploaia. Nu există iarnă așa cum o știm noi. Și poți să vii și singur în Hong Kong, dar cred că e mai fain să vii cu o gașcă, dar ia-ți timp suficient cât să poți să explorezi ca lumea orașul ăsta, pentru că are foarte, foarte multe de oferit. Asta nu este partea cea mai turistică, este mai degrabă o chestie de activitate de weekend pe care eu o fac și m-am bucurat să o împărtășesc cu tine, pentru că sunt mare vânător de piețe, de vechituri, de genul ăsta de ani și ani de zile. Cumpăr foarte puține chestii în ele, dar îmi place să văd, pentru că aici poți să vezi cultura locului, poți să vezi oamenii, poți să vezi și păturile sociale, să zicem așa, poți să vezi diferențele între vârste și pe margine sunt și foarte multe chestii de mâncat, mâncare questionable. Dar cam atât însă din această tură pe Apliu Street. Încă o dată, dacă vrei să ajungi, este la Sham Shui Po Station. Vino cu metrou. Dacă vii în Hong Kong, ai grijă de tine, ferește-te însă de cluburi și de unele chestii nocturne. Am văzut aseară o scenă un pic ciudată, pentru că umblă substanțe și tot felul de lucruri. Dar sunt sigur că înainte să pleci o să mai faci și tu research, nu te bază doar pe ce ai auzit de la mine de aici. Dă un like dacă ți-a plăcut ce ai aflat, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Am mai publicat în ultima perioadă și o să mai public și alte mini-vloguri din astea de călătorie, din experiențele astea ale mele. Le fac ca un fel de jurnal personal pe care îl pun în public. Nu-mi doresc să obțin ceva în mod special de pe urma lor, ci pur și simplu să împărtășesc cu tine și să-mi las și eu cumva amintirile acolo, pentru că după atât de mulți ani în care am călătorit, mi-am dat seama că sunt foarte multe chestii faine pe care le-am văzut și le-am experimentat și n-aș vrea să se piardă odată cu mine. Cam atât însă.
Dar până data viitoare să vă fie numai bine!